Așa. Salutare încă o dată la toți. Mă bucur cei care s-au unit pe Instagram și cei care sunt cu mine astăzi în acest live direct. De ce MLM și de ce mi-am ales anume această temă să discutăm astăzi? Fiindcă mă numesc Liliana Lebediuc, sunt din Fălești, Republica Moldova, și sunt o foarte mare îndrăgostită de MLM și de tot ce se petrece aici. Fiindcă aici te regăsești absolut pe orice temă și pe orice diapazon. Dacă din start o să-mi cer scuze, dacă o să folosesc vreun cuvânt careva din limba rusă, fiindcă în vara asta am studiat foarte mult în rusă, anume pe această temă, și de asta o să mă strădui să vorbesc mai mult, foarte mult în română, dar dacă o să nimerească și vreun cuvânt rus, vă rog frumos să nu vă supărați. Vreau să zic că eu fac MLM deja de 16 ani. Am început așa, din curiozitate, pur și simplu ca un hobby, care mai apoi s-a transformat într-o pasiune și, de ce nu, în un câștig suplimentar. Și îl fac cu mare drag și de asta știu foarte multe plusuri și minusuri care sunt în acest job. De asta, astăzi vreau ca tot ce ține de această temă și toate momentele care voi le aveți undeva în umbră, care aveți dubii la ele, să găsiți răspuns în această seară. Sper că o să ne încadrăm timp de o oră, de asta totuși ce-i MLM, mit sau adevăr. Dar până la una alta aș dori ca voi să scriți în chat dacă faceți parte de vreun MLM, pur și simplu plus, dacă faceți parte de un careva MLM, și cei de pe Instagram și cei cu mine care sunt astăzi aici. Vă rog. Dacă faceți parte din careva MLM, faceți un plus. Curaj, curaj, fetele. Este unul, este. Dacă nu faceți parte nici din unul, punem minus. Așa. Așa. Bravo. Mulțumesc frumos. Mulțumesc. Și aș vrea ca cei ce simțiți voi despre MLM să puneți o notă. Adică nu o notă, să zic ca notă, dar un scor. De la 1 la 10, cât de mult cunoașteți ce înseamnă MLM, îl simțiți, cât de tare, sau dacă nu știți nimic, atunci 1, 2, adică pur și simplu e o cifră ca eu să știu cam ce persoane sunt astăzi cu mine aici, ca să pot să interacționăm cu mult mai bine și vouă să vă fie cu mult mai vesel. Să nu se primească pur și simplu o întâlnire monotonă. Da, vă rog. Așa, e bine și așa. Da, Oxana, mulțumim. 40%. Mai avem de... Înseamnă că astăzi celelalte 60 le împlu eu. Cine și cum? ...99, e bine. E bine. Mă bucur. Da, Людмила Margina este una din colegile care m-a provocat la această temă, fiindcă noi suntem o grupă de colegi care deja ne-am stabilit că noi luni trebuie să ieșim într-un live sau să facem un Zoom și am zis, hai ce temă să discutăm. Ca până la urmă să rămână că discutăm despre MLM, înseamnă că asta e o temă care pe foarte multă lume
este importantă pentru ea. Haideți să vedem descifrarea la acest MLM. MLM este multilevel marketing. Este o metodă de comerț prin care unele companii își valorifică produsele și serviciile lor prin lanțul de distribuitori. Însă, aceste servicii ajung direct la consumator, astfel vânzările și profiturile cresc. Lanțul de intermediari, depozite, magazine, reclamă, ce mai au eu acolo, direcția de fel de direcții de marketing. Acestea sunt înlocuite cu o rețea de oameni care se implică în extinderea acestei rețele de consumatori numiți distribuitori. După cum cunoașteți, foarte multe dintre voi ați spus plus, înseamnă că faceți parte dintr-un MLM sau știți măcar ceva ce înseamnă MLM. În diferite companii, acest distribuitor se numesc diferit. La cine se numește partener, cine reprezentant, cine, cum se mai numesc ei acolo, fiecare diferit are o denumire diferită, dar sensul e unul și același. El este distribuitor a produsului care stă la baza acestui MLM. Pentru distribuitori, acest sistem tot este foarte benefic, deoarece el, distribuitorul, poate să atingă niște venituri foarte mari. Și dacă într-o corporație el nu poate să ajungă la un nivel care el visează, păi într-un MLM el poate să ajungă acolo unde își dorește. Dar oricum pe parcurs o să vorbim și despre diferența, ce diferență este între business clasic și MLM. Păi despre asta vrem și să vorbim astăzi, ca să descifrăm toată chestia asta, fiindcă eu, când am venit în MLM, eu nu mi-am dat seama că, păi, aceasta e MLM. Eu pur și simplu m-am dus după o prietenă care foarte mult mi-a plăcut ceea ce face ea. Și cred că și majoritatea din voi vin după un om oarecare. Păi la baza acestui MLM stau oamenii și asta este foarte important. Dar aș dori ca să scrieți în chat și voi pe Instagram cum socotiți, ce diferență este între business clasic și MLM. Așa, un cuvânt care poate asta să definească sau, mă rog, mai mult. Cine și ce crede? Ce diferență avem între un MLM și un business clasic? Eu, paralel ca până voi scriți, pot să vă destăinui că eu fac atât MLM cât și business-ul clasic. Știu că o să fie așa întrebare, dar de ce? Fiindcă la început, când am început MLM-ul, pentru mine activitatea de bază era baza mea de trai, de unde eu puteam să capăt un venit, ca mai apoi aceasta să fie pe una și aceeași treaptă și pentru mine asta a rămas foarte important, atât oamenii din echipa care o am, cât și business-ul celălalt. Dar cu siguranță într-o zi o să aleg una din ele, fiindcă și desigur o să fie mai mult îndreptați spre MLM, 99%. Până voi scrieți cine și ce părere are, eu o să vă mai zic că în tot acest timp, de 16 ani, eu în prima mea companie de MLM am devenit un lider foarte mare, cu o echipă de 700 de oameni și am trecut prin emoții foarte interesante. Cu timpul, deja de 2 ani, dezvolt un alt MLM, tot un alt domeniu. Întrebarea o să fie de ce?
fiindcă ceea ce este acolo nu este aici și invers. Nu putem să spunem că MLM este o companie oarecare este bună și alta este rea, că un produs este bun sau altul este rău. În fiecare companie sunt produse diferite, ca peste tot. De asta fiecare este posibil să folosească orice, dar deja dezvoltarea lui din punct de vedere financiar, din punct de vedere ca să devină un lider, deja depinde de planul de marketing, depinde de alte momente, dar asta deja este cu totul o altă temă. Haideți să descifrăm. Ce diferență este între business-ul clasic și MLM? Putem să definim că business-ul clasic este afacere proprie sau ești angajat la un patron careva. Da, Ludmila, în MLM șeful nu e șef, e lider, e mentor, desigur. În MLM ești sau un consumator sau ești un lider, sau ești și consumator și lider în dependență de ceea ce îți alegi. Ca să vorbim despre afacerea proprie, desigur totul începe de la investiții. Nu putem să avem afacere proprie fără investiții. Și nu poți să începi aceeași afacere cu surse financiare foarte, foarte puține. De asta aici este foarte mult de investit. Chiar și același magazin, dacă l-am luat, trebuie să-l luăm în arendă de undeva, trebuie să-l umplem cu marfă, adică sunt niște cheltuieli nu atât de puține. Și de asta voi foarte bine vă dați seama. Nu în ultimul rând, în afacerea proprie este o evidență financiară. Sunt impozitări care trebuie să fii foarte atent la dânsele. Cu atât mai mult că câteodată sau de foarte multe ori noi nu suntem competenți în toate momentele acestea. Trebuie să angajăm o persoană care trebuie să fie foarte competentă. Ea nu este atât de ieftină, munca lui trebuie achitată. De asta momentele astea foarte mult acționează la afacerea dată. Și nu în ultimul rând angajați. După cum știți, acum foarte multă lume trâmbițează antreprenorii că nu sunt angajați, că nu au forță de muncă. Chiar este o problemă nu numai la noi în Republică, dar și în toată lumea. De asta, ceea ce ține de afacere proprie, trebuie foarte mult ca să te gândești, ca să te aventurezi în ea. Desigur, sunt oameni competenți care o fac chestia asta cu riscurile care urmează, dar poate ei nu știu că există altceva. Mă rog, nu putem să zicem momentul ăsta, dar nici să negăm. Fiindcă nici noi la rândul nostru cândva nu am știut despre ce înseamnă ceva mai bun ca o afacere proprie din punct de vedere a o întreprindere în țară. Mai avem așa tot putem să spunem la business, ceea că tu ești angajat la cineva, adică ai șefi. Ce dezavantaje are acest moment? Că ai un grafic de lucru foarte stabilit, că ai concedii conform graficului și acela nu atunci când îți dorești. Și voi foarte bine, dacă munciți, știți momentul ăsta. Desigur, colectivul nu ți-l alegi. În care colectiv ai nimerit, trebuie să faci în așa fel ca să poți să găsești limbă comună cu toți. Altfel, trebuie să scrii cereri de misie, fiindcă până la urmă și colectivul foarte mult înseamnă. Cred că sunteți de acord cu mine, da? Și totodată nu putem să luăm în calcul și remunerarea. La un serviciu avem un salariu stabilit, foarte rar când deja acum în ultimii ani s-a mai început că se negociază salariul. Dar tot una este până la, adică patronul nu poate să-ți dea un salariu mai mult de.
De asta, acest moment tot nu e atât de convenabil, mai ales când tu foarte mult te implici, foarte mult lucrezi, adică tu înțelegi că munca ta o prețuiești altfel. Ce îți rămâne de făcut? Sau să scrii cereri și să te eliberezi, să pleci să cauți ceva mai bun, sau să mergi așa mai departe și să răbzi la salariul care este. Și nu în ultimul rând vreau să mai menționez despre cei care sunt vor și fac o carieră, am vrut să spun alt cuvânt, dar îmi pare că nu e atât de frumos. De asta eu personal sunt o persoană care eu toată vremea am întins la o carieră. Eu pentru asta și-am rămas la serviciu care l-am avut, fiindcă eu am avut ca scop că să ajung director de. Și de asta, până nu am obținut momentul ăsta, eu nu m-am dus de acolo. Și, desigur, am primit plăcere, dar așa s-a primit că eu am mers pe amândouă căi paralel. Și acolo mi-am pus ca scop să ajung director de, și în MLM mi-am pus ca scop să ajung un lider superior de top pe podium pe primul loc. La mine s-a primit ambele. Desigur, asta nu e atât de ușor. Pentru asta trebuie foarte mult de muncă, trebuie foarte mult să te implici și, desigur, trebuie să-ți stabilești timpul și cum să-ți organizezi timpul și orele de lucru. Dar despre asta vă promit că facem o altă întâlnire, cum ne distribuim timpul. Vedeți câte teme deja astăzi s-au iscat, așa că era binevenit în întâlnirea noastră de astăzi, Ludmila. Toată vara, hai că de luni, dar astăzi e luni și cred că așa o să fie o tradiție, luni la ora 8 o să facem o întâlnire pe o temă oarecare. Ceea ce nu v-am zis, că astăzi noi nu vindem produse, astăzi noi nu vindem companii, adică noi nu facem reclamă la o companie oarecare, astăzi noi suntem în afara recrutărilor. Pur și simplu discutăm ca niște prieteni despre ceea ce cunoaștem și ceea ce vrem să știm mai mult. Ce beneficii au activitățile în MLM? Păi asta este și momentul cel mai culminant. Grafic flexibil de muncă. Păi eu am vrut astăzi să fac la ora 8 întâlnirea, am făcut-o la 8. Aș fi vrut să o fac la 8 dimineața, avea să o fac la 8 dimineața. Adică nimeni nu îmi spune când să fac, unde să fac și cum să o fac. Am zis că o fac prin Zoom, ca până la urmă să-mi vină plăcerea și ideea să o fac și pe Instagram. Dar de ce nu? Fiindcă tot una am frică tot să încep live-urile pe Instagram și iată o să fie deja ca o provocare pentru mine. Nu în ultimul rând, singur îți alegi cu cine să muncești, cine să-ți fie colegii, cine să-ți fie mentor, cine să-ți fie lider și toate restul beneficiilor ce ține de echipă. Dacă voi în viața de zi cu zi nu vă place un om oarecare, desigur nu o să mergi și să-l chemi în echipa ta. Desigur nu o să faci întâlniri și nu o să mergi la o cafea cu ei. Aici se poate. Pe când la serviciu, desigur nu se poate. În afară de asta, cât muncești, atât câștigi. Nu este un salariu fix. Ce ține de regulamente, programe, toate companiile au regulamente, atât MLM, cât și cele care sunt business-urile de bază. Toate se bazează pe careva regulamente, pe careva legi din țara unde voi trăiți, dar dacă la serviciu este scris clar că de aici până aici și nu poți să faci careva, nu că invenții, dar să mai adaugi ceva de la tine, ceva, niște experimente, niște idei, niște cum, păi aici
poți să faci lucrurile astea, desigur să nu ieși din limita companiei. Dar chiar aproape toate MLM-urile, dar cele care eu le-am studiat, ele toate sunt anume, cum să zic mai corect, prețuiesc momentul ăsta de inițiativă de a face ceva mai frumos și mai interesant pentru echipa voastră. Nu în ultimul rând, călătorii, bonusuri suplimentare, cadouri, acestea sunt la baza unui MLM. Cei ce la servicii nu prea te duci la călătorii pe banii companiei. Dacă se duc foarte rar cineva sau dacă este un sindicat oarecare, adică nu e atât de ușor aceste momente să le câștigi. Și, desigur, școlarizări. Școlarizări aproape în toate MLM-urile sunt de diferite feluri, de diferite capacități, de diferite tehnologii și care sunt mai avansate, care mai puțin, dar mă rog, cum alegi un MLM, iarăși discutăm la altă întâlnire. Ce am mai pregătit eu pentru voi? Cum funcționează un MLM? Ce vă gândiți? Cum funcționează un MLM? Eu pot să vă zic cu siguranță că un MLM sau modul de funcționare acestui sistem este și în natură. Dacă vă uitați pe geam sau în parc când mergeți, la un arbore mare, la un copac foarte înalt, câteodată nici nu vezi vârful. Dar când stai și te gândești că acest copac a pornit dintr-o sămânță și câteodată la copacii aceștia mari, semințele sunt foarte, foarte micuțe. De exemplu, salcâmul. El poate să ajungă și la 15 metri înălțime. Dar sămânța lui de salcâm este foarte, foarte micuță. Și vă dați seama ce s-ar fi putut întâmpla dacă imediat ce sămânța ar fi fost plantată, între celulele acelei semințe se producea altceva. Cred că vă-i clar răspunsul. Că acest copac nu avea să fie. Cam de ce v-am pus eu această poză cu focul? Acest foc a pornit de la un chibrit. Acest foc a pornit de la o scânteie. S-a declanșat într-așa un foc mare, într-un rug mare. Concluzia este care? Că dacă n-ar fi fost acea scânteie sau acea sămâncioară, nu ar fi aceste două momente. Așa și aici. Așa funcționează sistemul MLM. La fiecare din noi a fost cândva, cei care suntem într-un MLM, a fost o sămânță sau o scânteie. Și de la această scânteie urmează ceva. Desigur, asta nu-i astăzi. Da, este foarte bine și foarte plăcut atunci când această scânteie izbucnește și totul începe repede. Dar cu răbdare, ea devine ceea ce noi ne-am dorit. Un copac mare, frumos și la care oamenii se uită în sus. Nu vreau să nu spun despre echipa din MLM. În MLM sistemul este de așa natură construit
că succesul tău depinde foarte mult de succesul echipei tale. Tu nu concurezi cu echipa ta sau cu echipei tale, dar vă ajutați unul pe altul ca să ajungeți acolo unde v-ați propus. Pe când la un serviciu de bază aceasta nu este. Nu este oare visul fiecăruia din noi ca să putem lucra împreună cu cei dragi la realizarea visurilor noastre și să fim atât motivați noi, cât și oamenii din jurul nostru. Și să activăm cu cei care noi dorim și cu cei care nouă ne place. Eu cred că fiecare din voi asta își dorește. Asta este un mare plus acestui sistem. Unde e locul de muncă? La mine, iată, e aici, acasă, într-un dormitor micuț. Mi-am făcut biroul pentru întâlnirea de astăzi, ca să nu încurc celor de acasă. Adică lucrezi și muncești acolo unde îți dorești. Știu că Angelica a fost, nu știu dacă mai este cu mine acum, dar ea muncește de la mare astăzi. De ce nu? Și eu degrabă o să merg la mare și o să muncesc de acolo. Vrei de acasă, vrei din parc, vrei de unde îți dorești. De asta locul de muncă în MLM nu este prestabilit. Dar în ultimul timp, cel mai popular loc de muncă este cu telefonul. Desigur, oriunde. Și despre acest moment tot mai vorbim și altă dată, fiindcă, mă rog, nu e totul astăzi nici de cum nu reușim. Dar online o facem când vrem, cum vrem și chiar și cu oamenii cei care nu-i cunoști. Dar îi aștepți cu mare drag în echipa ta. Și totuși nu putem să ne abatem de la tema noastră de astăzi. Totuși e mit sau nu? Care voi ați auzit cele mai dese momente despre MLM? Că este o piramidă, da? Cel mai des se spune că, ei, asta e o piramidă. Da, conform definițiilor, MLM este o schemă piramidală, dar nici de cum piramidă financiară. Și sunt două lucruri absolut diferite. Ludmila, tu ești și pe Zoom? Ia nu punem plus dacă eu mă aud, fiindcă eu nu văd nimic, parcă îmi pare că vorbesc singur cu mine. Mă aud pe Zoom, fetele, vă rog frumos să reacționați careva. Sunteți aici cu mine? Da, mulțumesc. Fiindcă la un moment dat, nu știu ce, ați dispărut și mulțumesc frumos. Vă este interesant? Ia vă rog frumos, toată lumea pune 10 dacă se simte confortabil. 10 dacă se simte confortabil. Vă este interesant ceea ce discutăm noi astăzi? Bine. Și totuși, MLM este o piramidă sau nu? Categoric nu. Atâta timp când, nu pot să spun că nu sunt companii care nu mai activează sau companii care sunt oameni peste tot diferiți. Dar atunci când mergeți să faceți un contract sau o înțelegere cu cineva într-un MLM, trebuie să vă uitați dacă este o acoperire de produs. Nu are importanță că produs fizic sau o investiție sau mai știu eu ce altceva, important să fie un produs. Atâta timp cât este un produs,
chiar și aceeași școală online, investiții, produse de diferite genuri, care noi le cunoaștem de diferite feluri, înseamnă că deja asta nu are la bază o piramidă financiară. Atunci când îți spune că dă-mi bani, că eu nu știu ce, o să-ți dau procente și nu știu unde și nu știu cum, deja acolo este ceva suspect. În al doilea rând, atâta timp cât achitările, bonusuri, comisioane, tot în diferite companii diferite se numește în momentul ăsta, este foarte transparent, este foarte arătat cum se calculează, ce se calculează. Puteți luați foarte ușor acești bani, să-i scoateți. Nu este în spatele acestor momente careva impedimente, iarăși noi nu putem să vorbim despre o piramidă financiară. Cu atât mai mult pot să vă mai zic încă un moment că la nivel mondial este un tratat că piramidele financiare nu sunt primite în nicio țară și ele sunt foarte, foarte strict determinate de lege. De asta o zicem fals și nici de cum nu putem să zicem în momentul ăsta. Cămile miștii bat la ușă, din ușă în ușă. Ați întâlnit cineva să vă spună, oi, eu nu vreau să-mi cu torba, oi, eu nu vreau să-mi cu nu știu ce. Eu nu o să vă pun așa o întrebare. Când ultima oară, la ușa voastră, a bătut cineva și v-a propus un careva produs? Când? Ați avut în ultimul timp așa moment? Da, de mult nu se mai face așa ceva, fiindcă nu mai îmblă nimeni la ușă, foarte rar când se întâmplă. Câteodată la noi la serviciu mai vine cineva, dar eu toată vremea când vine cineva așa, eu deodată le iau și spun, dă să arăt eu cum se face MLM și ceea ce mie îmi place, nu îmi strica autoritatea în chestia asta. Și deja nu mai vine nimeni, fiindcă pe o parte i-am făcut colegi de mei, pe alții n-au mai venit, că au înțeles că n-au treabă și foarte rar când cineva mai îmblă așa cum îmbla. MLM este o sectă. Eu, cinstit vă zic, timp de 16 ani, nimeni nu mi-a spus așa ceva până nu de mult. Cu 3 luni în urmă am avut o întâlnire online cu cineva și noi am discutat foarte mult despre tot și inclusiv, desigur, despre MLM, ca până la urmă ea să-mi spună că voi, cei din MLM, sunteți o sectă. Tare am râs cu poftă în ziua aceea, am avut dispoziții, nu aveți închipuire pentru asta, fiindcă voi foarte bine înțelegeți ce înseamnă o sectă. Și nici de cum noi sau pe mine vă închipuiți că eu o să fiu într-o sectă. Nu este asta. Noi nu avem idoli, noi nu ne închinăm la idoli, noi nu avem statuieci, noi nu avem... Da, avem insignuții, facem prezentări, ne întâlnim, bem cafea, dar asta nici de cum nu este sectă. De asta e fals categoric. Ce am mai pregătit eu aici? În cazul când la baza unei companii este un marketing de rețea și oferă un produs sau serviciu, după cum v-am zis, asta nu este o escrocherie. Eu vă asigur, pentru cei care numai așa stau la dubii, să facă un MLM sau să nu facă, să încerce sau să nu încerce, dai bine, dai nu-i bine, încercați, fiindcă MLM-ul este viitorul. MLM-ul îți dă independență față de tot. Mie mi-a dat, fiindcă eu în viața mea am trecut prin foarte multe greutăți.
Nu e cazul, dar dacă o să mă urmăriți, o să știți și multe momente din viața mea. Și anume, munca în MLM mi-a adus o libertate financiară și, desigur, îți creezi propria ta afacere, fără investiții de cele care grele. Eu în familia mea, soțul meu este un antreprenor care el investește foarte mult. Noi investim ambii muncă și suflet, dar el investește și bani mult. Și chiar astăzi am avut cu el o discuție când am venit acasă și el îmi spune că ce înseamnă fericire, ceva de genul ăsta, și că banii nu aduc fericire. Știți ce răspund eu la cei care mi spun așa, că banii nu aduc fericire? Aceasta sunt niște gânduri la cei care nu au nimic în jurul lor. Și ei pur și simplu se ascund după cuvintele acestea. Da, banii nu aduc fericire, dar banii aduc să mănânci sănătos, fiindcă asta costă. Să-ți creezi un spațiu în prejurul tău confortabil, asta costă. Să mergi la o odihnă plăcută, nu în murdărie, dar ceea ce e confort, asta costă. Și până la urmă, toată lumea e fericită și toți sunt fericiți, fiindcă au confortul cel care le trebuie lor. Și până la urmă, banii aduc și fericirea. Dar asta altă temă. Cum se construiește o echipă în MLM? Pur și simplu vreau numai câteva cuvinte să spun despre aceasta. Aici este foarte mult de discutat și este foarte important momentul ăsta, cum îți construiești o echipă. Sunt diferite tehnici de a construi o echipă. Noi, desigur, o să le discutăm pe toate. Diferite MLM-uri are diferite metode de a-și construi o echipă, hai așa să spunem. Sunt și clasice, și binare, și șeptinare, și cu cercuri, și cu diferite momente, sunt în diferite companii diferite. Dar atunci când te hotărăști să faci acest pas, desigur, primul lucru, eu așa l-am făcut, eu în compania, atât în prima companie m-am dus la marketing și la bani, atât și în a doua companie, nu pot spun că m-am dus la produs sau la business. Eu am mers la ambele, dar foarte mai tare conștient la business, fiindcă eu am studiat marketing planul și mie foarte mult mi-a plăcut ceea ce este acolo. Și desigur nu pot să lasă din mână, știți cum se primește, că lasă din mână, dă drumul la vrabii ca cea de pe gard. Nu. Atunci când simți că poți face și atunci când simți că se poate, atunci nu trebuie să lași. Pur și simplu trebuie să mergi înainte. Dar, desigur, despre asta iarăși e o temă de discuție. Și când făceam prezentarea, o pregăteam, ceva era mai înainte, dar acum cei pe Instagram nu vedeți această poză, dar dacă vă e interesant, eu vă trimit, am făcut copii la tot întâlnirea de astăzi și îmi scrieți în direct că vă doriți înregistrarea și eu vă trimit cu mare drag. Tu ce alegi? 40 de ani de muncă continuă sau 4 ani de muncă inteligentă? Frumos, așa? Fiindcă câteodată fugim de niște lucruri foarte micuțe, fugim de oameni, nu vrem să-i ascultăm până la urmă, ca până la urmă să ne dăm seama că aceasta este viitorul nostru și plăcerea noastră. Și
Motivația e ceea ce te pune în mișcare. Obiceiul e ceea ce te face să continui. Desigur, a ieși din zona de confort nu e așa de ușor. Ceea ce ești deprins să o faci, să te scoli dimineața, să faci ce ai de făcut pe acasă, ai luat geanta, ai plecat la serviciu, ți-o prescris anume ce ai de făcut, am făcut ceea ce mi-a pus azi și am terminat ziua de lucru, am venit acasă, iarăși am făcut, dar până la urmă, foarte multă lume spune că, oi, dar eu sunt în depresie. Dar de ce ești în depresie? Fiindcă rutina de zi cu zi te bagă în depresie. Vreți voi asta, ori nu vreți. Dar atunci când tu faci ceva și tu știi că vrei să ajungi la un nivel mai sus și începi să te gândești cum să o faci, începi a face diferite, cum spun eu la fete, combinații în cap, a le gândi, a le pune, a le aranja, atunci nu mai ai depresie. Și obiceiurile dispar, dar motivația este pe primul loc. Voi să știți cât de tare eu am retrăit azi de dimineață? N-aveți închipuiri. Când nu o să mă descurc, când nu o să mă bălbui, că nu știu cum o să primească, că nu știu mai ce, că până la urmă să-mi vină ideea și cu Instagram și mai tare să retrăiesc. Dar eu cred că a fost o seară foarte interesantă. Însă, am mai găsit ceva pentru voi, poate că ceva o să mai citesc, ceva, dar în final vreau să vă spun o poveste. Dar mă duc să-mi aduc ochelari. Eu parcă am învățat-o, dar oricum mă tem să nu spun ceva nu așa cum trebuie. Mai de mult, la un mare conducător de oști a venit unul dintre tinerii săi capitani și l-a întrebat. Puțin era sfios, dar tare și-a dorit un lucru. Și el a considerat că este pregătit pentru asta ca să fie comandantul unui corp de armată. Fapt demonstrat și de faptele sale de vitejie. Comandantul a refuzat categoric, spunându-i că, de fapt, el, tânărul capitan, nu își dorește suficient de mult comanda unui corp de armată. Fără alte comentarii, tânărul capitan a plecat. Și, fără să mai spună nimic, s-a întors și să plece. Până ajunge el la ușă, capitanul l-a prins și l-a vărât cu capul într-un butoi cu apă. Toată lumea nedumerită. Cum așa? Aproape sufocat, tânărul capitan și-a adunat toate puterile și a reușit să se elibereze de strânsoarea comandantului și a ieșit la aer și a început să respire nesecat. Comandantul a zâmbit calm și l-a întrebat. Ce ai simțit? Cu voce stinsă, tânărul capitan a răspuns. Am simțit o dorință imensă de a respira. Atunci capitanul i-a spus. Tu ești un om viteaz și foarte bine pregătit. Iar faptele tale asta le dovedește. Dar tu poți mult mai mult. Când vei simți această dorință imensă pentru a dobândi ceea ce ai cerut astăzi, atunci vei obține și ceea ce ai cerut. Așadar, pentru început a fost nevoie de dorință de a reuși, care am spus-o mai sus. Cum se dobândește așa o dorință?
evident, cunoscând avantajele și ceea ce urmează să obții. Morala. Dacă vrei să faci un MLM, trebuie să ai acea dorință arzătoare de a învăța regulile MLM-ului și să fii foarte hotărât că MLM-ul să-l faci, nu să-l încerci. Asta am vrut să vă spun astăzi. Vă mulțumesc frumos că ați fost cu mine. Stați, vreau să opresc și să vă văd. Dacă se poate să porniți camerele ca să nu vorbesc singură. Măcar cine poate. Cum, fetele? Ce întrebări mai aveți? Eu o să fiu foarte bucuroasă dacă o să pot să vă le răspund. Dacă nu, revin. Voi mă găsiți pe Instagram, liliana.lebediuc. Acolo am două conturi, atât în rusă cu ru și fără ru în română. Și, desigur, toate întrebările care sunt, le adresați la cei care v-au invitat. Și dacă v-a plăcut ce a fost astăzi și mai doriți o temă oarecare, poftim, scriți la cel care v-a invitat ce temă doriți și noi o discutăm data viitoare. Cine are curajul? Dar eu între timp am să închid aici, numai nu știu cum se închide. Ori mai vreți să mai stați cu noi? Spuneți. Ce ai în vedere să închizi? Închizi Instagram-ul? Da. Diana, eu îți mulțumesc pentru întâlnirea de astăzi. Mine a fost o întâlnire, eu știu că tu foarte mult ai retrăit, dar eu știu că tu tare de mult îți dorești ca să faci o astfel de întâlnire, să organizezi, fiindcă la tine capul este plin de idei care tu trebuie să